tare că am avut această experiență. Cred că am un din ăla de puseu de adrenalină, nu? Că nici nu sunt foarte coerentă, nu? Dezbracă-te! Hai! Hai, uite cum se văd munții! Doamne! Partea de est a fost super distractiv topoganul. Dați topoganul! Seama că asta o să facem și noi. Nici nu a mai fost nici la noi în România cu din asta. Nu pot să cred! Dar mie mi se pare că am scos-o chiar la un preț foarte bun. Ați venit la Marele Zid Chinezesc. Suntem în secțiunea Mutianiu. O să mă auziți pe tot parcursul acestui videoclip. Sper că mă auziți. Într-un mod foarte entuziasmat, cu multă adrenalină, așa că dați volumul la mic pentru că mai țip așa pe alocuri. De bucurie și de entuziasm pentru că suntem primii din tot neamul nostru care au venit la Marele Zid Chinezesc și vrem să vă arătăm și vouă cum am ajuns aici și cum puteți să faceți și voi ca să fiți și voi primii din neamul vostru dacă nu aveți bunici sau străbunici care au fost deja aici, așa că haideți să începem! Suntem în taxi acum, la 7:20 ne întâlnim cu ghidul turistic. Taxiurile sunt foarte accesibile, ne luăm prin Didi. Foarte multă activitate la 6:50. Chiar dacă nu pare, sunt foarte multe mașini. Și la ușă toată lumea are pături din astea puse groase. Nu știu de ce, dar așa e la intrări la ei, adică este tot la restaurante, ca să intri, treci de genul ăsta de copertine, nici n-am știut ce sunt prima oară. S-a și luminat și noi tot în taxi suntem. Doamne, ce frig este! Uite, acolo e Marele Zid Chinezesc, pe munții ăia. Mergem să luăm biletele către telecabină, e frig de nu se poate și a zis că am prins o vreme excepțională. Am 3 straturi pe mine. Bine, mi-am luat și o paltonașul ăsta ca să fac niște poze, dar acum parcă îmi pare rău că nu mi-am luat geaca serioasă. O să fie o excursie foarte obositoare din ce am înțeles, sunt foarte multe trepte de urcat. Să vedem cum o să fie. Hai că începe. Trebuie să mergem să-mi iau neapărat cafea, că mă doare capul. Și poate găsesc ceva, o bluză să-mi iau. Bine, nu avem timp, dar... Vai, mamă, o să mor de frig în vârful muntelui, vă zic. Avem un ghid foarte preocupat de timp, dar înțeleg că avem multe de văzut. Păi nu mai puteam de frig, efectiv. Mi-am luat o bluză de 300 de lei. Am negociat-o de la 500 de lei. Te-a pregătit broștenii pentru momentul ăsta, că ai negociat cu doamna. Și, thank you, this with milk, right? Deci, să vă zic, am dovedit încă o dată că nu știu să mă îmbrac, în primul rând. În al doilea rând, am luat microfonul ăla și pe dedesubt la toate gecile și la toate bluzoanele. Am 4 straturi pe mine. În al treilea rând, deci Andrei s-a țigănit, a zice chiar o să pun din ăla bip, ci lasă că e adevărat. A făcut-o Andrei pe aia, a zis no. Deci nu s-a dus Andrei una mai jos. Gata, deci îmi spusese... Păi nu, că am pornit de mai jos și am văzut că ea ar fi lăsat până pe la vreo 450. 450, dar așa nu mai avem timp. Da. Și Andrei tot făcea acolo. Și după aia a început să-mi zică, dezbracă-te! Hai! Dă jos asta! Dă jos asta! 500 de ioane, adică vreo 310 lei. Și 2 cafele. S-a negociat intens. Prima oprire Shadow Bus. Doamne, ce agitație este, nu-mi vine să cred. Deci ne-am și trezit la 5:30 dimineața. Am și întârziat că am făcut cu traficul din Beijing. Acum ne grăbim peste tot. Mi se pare așa de chinezească toată experiența. Ați văzut flegma, da? Ați văzut-o. Eu n-am vrut, dar așa e peste tot. Mi-a zis Andrei că este shuttle bus, dar eu pentru că nu... Shadow bus. Dar pentru că n-am înțeles ce zic, am crezut că eu pus o denumire din asta mai ciudată, că era trecut cu galben pe hartă și m-am gândit că e gen shadow, dar nu e galben. Cafeluța asta e chioară, Doamne, nici când aveam 14 ani nu beam cafea așa de
Like. Uitați, e zona de munte aici și sunt 10 grade astăzi și a zis că acum e foarte bună vremea. Sunt 10 grade, dar se simt, nu știu, ca 2-3. Ați auzit? Shadow. Uite mă, așa pronunță ei, dar e shuttle, da. Da, ei pronunță și ca pronunție un shadow. se aude, da. Păi nu ca în filmarea, cum zice shadow. Deci noi suntem la Mutianiu. Asta e intrarea de est, aia e de vest. Pe aici o să coborâm pe topogan. Pe aici urcăm. Aici avem control cu fața. Trebuie să o mai zic o dată. Mergem undeva unde nu a mai fost nimeni din tot neamului nostru. Nimeni de la Ștefan cel Mare până la Vlad Țepeș până la Burebista, din neamul nostru, din rădăcina noastră, nu a fost nimeni aici. Mergem la a treia minune a lumii vizitată de noi, pe lângă Coloseum și pe lângă Petra din Iordania. Mergem la marele zid chinezesc. Uai, deci m-a trezit cafeaua aia slabă sau negocierea aia cu baba aia chinezoaică, nu știu, dar a fost ceva așa, adrenalină. Dar ai luat și o porție de frig așa serioasă. Cred că. Vai, ce emoționat. Vă dați seama că eu n-am mers nici până la Bulgari înainte să încep să călătoresc. Doamne, ce tare! Nici până la Bulgari nu mersesem până la 25 de ani. Sau 27, nu știu la cât am fost. Până la graniță, da. Asta zic. Și-a făcut memușa cu setup-ul. Ia uitați ce bine se potrivește. Acum mergem cu acestele scaune. Ia uitați. Cu din asta mergem. Vai, mor, cu din asta. Doamne, mor. Hai către marele zid chinezesc, am emoții, jur, le simt în burtă. Mă lasă vocea. De la oamenii ăștia cu flegme. Nu ai văzut niciodată nicio telecatele de asta? De ce simt ceva la picioare? E asta. Ce m-a speriat, am crezut că simt pământul la picioare. De ce n-am mai fost nici la noi în România cu din asta? Vai, ce emoție am, cred că Vai, nu cred ce frumos e. Am auzit că sunt păianjeni pe aici, am văzut că sunt păianjeni prin copaci, nu știu de ce. M-am uitat eu la toți dubioși pe net care postează clipuri. Ce frumos e! Calm, Elena. Calm! Vai! Uite și topoganul! Uitați și topoganul! Pe asta o să mergem la coborâre. Asta este printre... Doamne, deci mi se pare așa de șmecher. Uite cum arată oamenii, uite. Ce tare e! Doamne, de ce țip? Vrei să le facem cu mâna? Hai! Dar să ne deconcentrăm, nu? Zi! Uite, bucură de peisaje, uite jos. Uite ce tare îi! Doamne, vă dați seama că asta o să facem și noi? O să coborâm 1800 de metri. Hei! Nu ne văd câți concentrați. Înțeleg. Și eu aș fi. Vai, ce tare îi! E, că sunt fiertă. Nu știu ce să fac ca să mă comport normal. Nu știu. Este comport normal. Nu știu, sunt foarte... Cred că am un din ăla de puseu de adrenalină, nu? Că nici nu sunt foarte coerentă, nu? Vai, uite cum se văd munții! Da. Vai, hai facem o poză, vrei? Ce vrei tu? Posibil să se fie auzit fâș. Nu-i nimica, lasă să se audă fâș. Să se audă fâș. Uite ce imagini. Nu contează. Ce s-a auzit, Nu contează. Vai, ce frumos e. Vedeți marele zid chinezesc? Și vedeți de unde am urcat? Doamne! E efectiv incredibil. Doamne, nu pot să cred! Nu că eu mor. Deci, am făcut poze. Și nu știu că facem poză. Eu ți-am zis că facem poză. Eu mă uitam acolo cum să ne dăm jos. A costat 30 de ioane, adică vreo 18 lei, dar e foarte șmecher. E genial, îl jur. Foarte tare. Le zid chinezesc. Oficial. Aceasta este partea Mutianiu de est. Partea aceea nu este vizitabilă. Aici putem să mergem așa țâc traseul până aici sau chiar până aici. Dar ne-a zis ghidul că este mult prea obositor și ar fi prea mult de făcut, având în vedere tot traseul pe care l-avem de făcut. Și către vest putem merge așa sau putem să luăm
telecabina și noi o să luăm telecabina apoi. Dar lasă că ajungem și acolo. Hai să mergem să vizităm. Sunt foarte multe trepte de urcat, dar vedeți, este mult mai liber. Nu știu dacă mă auziți că sunt foarte mulți oameni, dar lasă că plec eu de aici și vă zic. Acum testăm microfoanele să vedem cât de bune sunt. La chinezi, asta e chiar locul potrivit. Unde e pisica? Pisica! Pss, pss. Hai, pisica! Hai! Pisa! Hai! Șeșe, hai! Șeșe, hai! Șeșe! Pss, pss. Eu ajungând la marele zid chinezesc și filmând pisica în locul zidului. Deci putem să urcăm. Cum ar veni pe puncte. 5, 4, 3, 2 și 1 dincolo. Dar n-are sens. Unde? Pisica! Mor. Mor. Uite cum toată lumea îi face poze pisicii. Uite și tu ce efect au pisicile asupra noastră ca oameni. Deci suntem la marele zid chinezesc și toată lumea asta și face videoclipuri la pisici. Deci e ceva incredibil. Pune mâna pe ea? Da, pune. Du-te și pune. Și noi nu o să urcăm. De ce? Pentru că o să mergem și pe partea de vest. Și ar fi obositor. Doamne, ce frumos să vede. Doamne! Ar fi obositor să mergem și pe partea de vest. Vai, este superb. Nici nu mai pot să vorbesc. Da. Suntem în zidul chinezesc. Băi, pe unde au urcat oamenii ăștia și de ce nu urcăm și noi? Hai să urcăm și noi pe aici. Ia. Hai să ocolim. Mamă, cred că se vede mișto tare. Leșin. Auzi, tu știi că au zis că vedem Mongolia pe o parte? China pe o parte și Mongolia pe alta. Ne-au zis în autobuz. Da, ne-au zis că în depărtare putem să vedem Mongolia. Ne-au explicat cum arată cursurile de apă, dar era o engleză prea avansată geografică pentru mine și n-am înțeles. Doamne, ce frumos se vede. Doamne, ferești. Doamne. Iese și un pic soarele așa dramatic. Pua. Let me take a portrait as well. Yeah, too professional. You're an expert. Such a beautiful family. Deci uitați-vă cât e de frumos. Deci în primul rând, marele zid chinezesc, absolut superb. Ulterior, munții, pentru că nu e vorba doar de locul acesta ca marele zid chinezesc, cât de localizarea sa este spectaculoasă. Asta este partea mai puțin vizitată a marelui zid chinezesc, fiind la o oră jumătate de Beijing, dar asta ne-a permis să avem parte de o mai mare liniște, mai mare libertate, cu mai puțini turiști. Mergem acum către tobogan, de la marele zid chinezesc până jos, pentru că de ce să mergem cu telecabina înapoi? Cred că se vede frumos tare în spatele meu, nu? Uitați-l! Pe aici o să ne dăm noi acum. Hai să vedem cum e pe toboganul ăsta. De 1,8 km nu m-am mai dat pe tobogan de când eram copil. Dar o fac acum în China, în 2 km de tobogan. Hai! Părea mult mai distractiv din exterior, mi-a fost așa de frică la început. Am mers numai cu frâna de mână trasă și toată lumea, inclusiv Andrei, trebuia să meargă încetișor în spatele meu, dar mi-era frică, mai ales la curbe și mai ales când vedeam că este cineva pus acolo, însemna că era o curbă periculoasă, nu? Și prin urmare eu încetineam. Până la urmă mi-a zis Andrei să las trupul în față pentru a merge mai repede și am văzut că era cu adevărat mai distractiv așa. A fost foarte mișto coborârea, mi-a fost puțin frică. Pe o scară de la 1 la 10 aș da un 7 și nu pot să zic că aș mai coborâ așa. Pentru că a fost un pic stresant, v-am zis, dar a fost mișto odată în viață, na, ce să zic. Deci opțiunea 1 este cu telescaunul înapoi sau cu topoganul, cum alegeți voi. A fost fain acum, odată în viață chiar merită să faceți acest lucru. Uitați-vă și din celălalt unghi, dovada că chiar am făcut asta și nu e AI. Ne-am luat și statuetă pentru colecția noastră cu marele zid chinezesc. Și acum, un cadru care ar face pe mămica mândră. Așa, gata, am făcut cadru pentru mămica. Urcăm către marele zid chinezesc de vest, la Mutianiu. Cred că a fost alegerea potrivită să mergem aici și nu la Badaling. Badaling este opțiunea mai accesibilă, adică e foarte aproape de Beijing și e mult mai ușor de mers. Nu sunt atât de multe trepte, nu trebuie să fie atât de atletic. Dar aici, prin faptul că e mai departe de oraș, este la o oră jumătate
și prin faptul că sunt așa trepte de făcut, vin mai puțini oameni pentru că trebuie să ai condiție fizică. Prin urmare, mie mi se pare că aici, dacă sănătatea vă permite și puteți să urcați câteva scări, mă rog, mai multe, dar acum alege fiecare câte urcă, eu zic că aici merită să mergeți. Și aici ai către telecabină, urcă pe celălalt braț, pe cel vestic, acum dă fata zoom, deci pe fiecare sens, 140 de yuani costă de persoană dus întors, adică vreo 100 de lei, nu. Și de aici luăm telecabina. Este tot 140, deci 140 la fiecare. Dus întors. Ce frumos e! It's flying. We are flying. Are we going on top of the mountain? Mamă, ce frumos e! The leaves. Only green tray is a palm tree. Brown to me. They look orange. Da, suntem mai sus decât la celălalt. Suntem foarte sus. On foot? Yeah. And then having to sit. Wow! Uite, Andrei, cum se vede. Otherwise takes like 40 minutes. Look at the mountains. Wow! Guys, look at that view. These Pisica am găsit-o aici. E prima pisică civilizească pe care o mângâi. Ia vezi cum are ochii. Bă, ce mamă! Are ochii normal? Are normal, da. Prima pisică chinezească mângâiată, mă, Doamne! Ce pufoșenie! În România mi-au batoane din astea, pentru că de obicei e greață, de la cât efort fac. Sunt corporatistă și am fost obișnuită să fac atâta efort dimineața. Și nu e reclamă. Deci am ajuns pe partea de vest. Vreau să vă spun că este extrem, dar extrem de spectaculos. Sunt scări de urcat, coborât, dar este... Stați să schimb camera. E senzațional. Deci e... Doamne! Ce au putut construi? Marele zid chinezesc are 21.000 de kilometri și Armstrong a zis că este vizibil de pe lună și atunci a devenit o atracție turistică mondială. Era și până atunci cel mai mare zid și încă este de pe pământ. 21.000 de kilometri la urma urmei. Dar nu știu dacă senzația e partea asta cu văzutul de pe lună. Impresionant e faptul că au construit 21.000 de kilometri. Bine, nu pe tot l-au făcut din prima. Acum 2400 de ani. La această înălțime uriașă, într-un timp record, adică ne-a zis pe autobuz că au construit toată secțiunea asta în 10 ani. Mie mi se pare greu să urc cu telecabina și mai apoi să urc cu pașii mei, singură, fără moloz și fără cărămizi. Deci asta probabil este o temă de gândire și de respect pentru oamenii care au murit ca noi să vedem acum acest obiectiv turistic. Și aici, ia să vedem, așa arătau casele soldaților care stăteau aici să păzească, pentru că, bineînțeles, funcția și motivul pentru care a fost construit Marele Zid Chinezesc nu a fost ca să aducă sute de mii de turiști în 2020-2025, dar a fost funcție de apărare și aici stăteau soldații să vadă dacă este atacată China. Doamne, ce țară! Nici nu pot să-mi imaginez sacrificiul. Nu pot să-mi imaginez sacrificiul uman care a fost necesar pentru a crea acest loc. Am ajuns pe partea cealaltă. Cum se numește? Garnizoană? Nu garnizoană. Casa garnizoanei chinezești. Am ajuns pe partea cealaltă. Este magic. Dacă ar fi să aleg între est și vest, le-aș face din nou pe ambele, deși e obositor, pentru că
La partea de est a fost super distractiv topoganul și la partea de vest recomandarea mea pentru voi este să veniți cu un ghid turistic. De ce? Chiar dacă puteți ajunge aici pe cont propriu, puteți să veniți la Marele Zid Chinezesc, sunt multe autobuze, există marea șansă să pierdeți aici toată ziua, pentru că este destul de dificil să înțelegi exact care este parcursul și nu am văzut atât de multe indicatoare în limba engleză. Ghidul nostru este o persoană foarte stresată, care vrea să facă totul așa la punct și virgulă, la minut, așa ca Andrei. Spiritul lui Andrei este și în ea și prin urmare ea o să vă ghideze într-un mod foarte eficient. O să vă dea recomandări atât de utile, adică aș fi pierdut atât de mult timp acolo dacă nu ne-ar fi zis ea: pe partea de est stați o oră, aici stați 2 ore și o oră mâncați jos, adică mi se pare jos, mă referă în parcare. Avem un bufet pe care l-am plătit în biletul excursiei. Vreau să vă recomand această excursie pentru că mie mi se pare, și mai avem încă Summer Palace, Palatul de Vară, după această excursie la Marele Zid Chinezesc. Mi se pare o excursie foarte utilă. Aveți autocar, ghid turistic, persoană care nu neapărat pe partea asta istorică, să vă explice cât pragmatic, administrativ, să vă spună: mergeți pe acolo cu telecabina, pe acolo cu telescaunul, pe acolo cu aia. Și mi se pare super tare că am avut această experiență. O să vă las linkul de la Get Your Guide în descriere și mie mi-a plăcut foarte mult. Yo-Yo se numește ghidul nostru turistic și acum o să mergem să mâncăm, să vă arăt ce avem la bufet. Biletul nu mai știu cât a fost, parcă vreo 200 de lei de persoană, dar o să ne uităm și vă lăsăm pe ecran scris. Ziceți cum vi s-a părut Marele Zid Chinezesc până acum în comentarii. Cum arată telecabina cu care coborâm de la Marele Zid Chinezesc. Andrei își face încălzirea pentru Tianmen Mountain, chiar că trebuie să cumpărăm biletele, că sigur s-a deschis. Și acum mergem să mâncăm. Avem inclus bufetul. Eu am nici de pișicuți aici, ia uitați! Drăguții asta, peste tot sunt monițoi și monițoaie și desene și e foarte mișto. Deci chiar e super mișto. Și acum că am coborât la timp de la Marele Zid Chinezesc, putem și să ne uităm la suveniruri. Sunt foarte frumoase, îmi plac mult. Ia uite și astea, turnulețele astea. Ce frumoase sunt. No, very cute. How much one? This is 65. 30? 65. 30? Look. Yes, show me. Vreau să-mi dați așa o cifră pentru noua mea căciuliță cu panda. Nu știu pe unde o să o port, în afară de China, că pe acasă o să-mi fie rușine, bineînțeles, să mă îmbrac cu căciuliță cu panda. Dar aici îmi place foarte mult. Andrei râde de mine, dar mie mi se pare că am scos-o chiar la un preț foarte bun. La 60 și ceva de lei. Cute! Some blush. Yes! Here, very fancy. Remember you. Wow! Uite, îți fac video. Asta o să îmi facă domnul aici gravura. From? Romania. Romania, oh. So, deci până la urmă am luat una pentru mama și domnul ne scrie numele mamei mele aici. E incredibil. Și am luat mămicii mele un din ăsta cu peștișori și costă 100, tot așa, 100 de yuani, vreo 60 de lei. Și am luat cu pești care înseamnă bogăție. Pentru mine am luat acesta, nu știu ce înseamnă, dar este foarte frumos. Movul este culoarea mea preferată. Chiar sunt curioasă mea ce înseamnă, ce semnificație are asta pe care am ales-o. Ia să vedem. Okay, thank you. Yes, it is the flower in winter. For winter? Yes, the palm oil, yeah. Ah, it's flower for winter. Yeah, yes. Și acum îl trece la al meu. Doamne, ce muncă de chinez bătrân. E extraordinar, îl respect foarte mult, dar am vrut să fac gluma asta. E un om foarte talentat. M-au impresionat oamenii de aici. Și când negociază așa cu tine, parcă așa cu zâmbetul pe buze, nu știu cum să zic, nu-i cu răutate așa cum simt câteodată în piețele când merg
Când am fost în anumite țări arabe, parcă am simțit așa cu hai, ia și tu de aici, dar ei sunt foarte drăguți. Yeah. Oh my god, this is so cute! Good gift. Oh, thank you so much! I'm sure my mom will be super happy. Yeah, I think. Deci domnul le face pe toate la mână. Marele zid chinezesc și sunt tot felul. Asta era, de exemplu, sticluțe de parfumuri. Aia ce am luat eu este colier. E și cel mai greu de făcut, vă dați seama că e cel mai micuț. Și să știți că am scos prețurile la jumătate peste tot. Adică unde am început să negociez, cam așa e, până la jumătate. Și așa animată este întreaga zonă. Noi nu mai avem timp să stăm, oricum ne-am cumpărat destule suveniruri, zic și eu. Mă bucur că am luat asta pentru mama. Chiar îmi doream să merg și să mă gândesc la cineva și să cumpăr acel lucru. Dar faptul că este așa personalizat și pentru ea și că ne-am făcut la amândouă, e cu atât mai special. Mergem să mâncăm acum și trecem prin acest magazin de suveniruri la etaj să mâncăm. Vamos, alte scări, normal. Doar n-am urcat marele zid chinezesc. Asta e masa. Și pe aici. Deci, arată super bine. Așa. Uite ce bine arată noodles. Da, mi iau. Ia să mai vedem. Cred că e cu legume. Asta e tofu. Aici avem niște piept de rață. Și asta mi-am luat eu. Sper că nu mi-am luat cam mult. Paste cu roșii. Aici la dreapta avem din alea noodles cu legume, cartofi, orez cu pui. Aici mi-am luat o pulpiță să văd cum e. Și aici mi-am luat, că asta era secțiunea de prăjeli, cum ar veni. Un din asta de pui, dar nu prea arată pui, cred că este miau. Și cu ceapă. Și cu o bere amândoi. A fost nasoală mâncarea, nu vă zic că a fost bună, dar măcar a fost diversificată și am încercat multe chestii. Plecăm de la marele zid chinezesc. A fost o plăcere. Am prins soare la marele zid chinezesc în noiembrie. Acum mergem către Summer Palace. Plecăm de la marele zid chinezesc. O să facem cam o oră jumătate până în oraș. Băi, ce vreme bună am prins. Am prins o vreme excepțională. Măi, dar nu v-am zis că mi-a fost frică să vă zic. Doamne, ce dea camere a oamenii ăștia. N-am văzut în viața mea, efectiv, din metru în metru sunt camere. Și cu cât te apropii de obiective turistice foarte importante, sunt și 20 de camere pe loc. Am ajuns acum la The Summer Palace, mergem să vizităm. Ne-am luat tot așa căscuță. Dacă vorbim de Palatul de Vară, vorbim de Lady Dragon, de Domnița Dragon, pentru că ea este cea care a investit banii poporului chinez în acest proiect al ei, palatul său de vară, locul în care să se relaxeze. Povestea Lady Dragon este foarte interesantă. Ea era o simplă concubină de la curte. Regele dinastiilor avea până la 70 de concubine. Prin urmare, nu era cea mai atrăgătoare, nu ieșise cel mai mult în evidență și ce a făcut Lady Dragon? A vorbit cu un eunuc să obțină programul regelui și când regele era mereu, de exemplu, într-o curte, pac, și Lady Dragon îmbrăcată cu cele mai bune haine. Și cum repetiția este mama învățăturii, regele a întrebat până la urmă eunucul într-o zi, dar cine este domnișoara asta? Eunucul i-a transmis că este propria sa concubină. Totul bine, totul frumos, a făcut împăratul în acea seară programare la Lady Dragon în cameră, au făcut un băiat și la câțiva ani împăratul a murit. Când a murit împăratul, nici soția sa nu avea băieți, nici o altă concubină nu avea băieți, doar Lady Dragon. Prin urmare, băiatul lui Lady Dragon a devenit, pentru că era foarte mitit, el avea 3 ani, el a devenit următorul succesor la tron. Dar până atunci trebuia un intermediar al puterii. Și cine credeți că a fost? Ați ghicit, Lady Dragon. În câțiva ani a murit și copilul împăratului și al lui Lady Dragon. Și ce a făcut Lady Dragon pentru a reține puterea la ea? A adoptat nepotul său, copilul surorii sale, care, foarte convenabil, era tot așa minor și nu putea să preia puterea în momentul respectiv și Lady Dragon a continuat să fie ea cea care cârmuiește țara. Lady Dragon a trăit până la 70 și ceva de ani, ceea ce era aproape o minune pentru vremurile respective, când femeile aveau media de viață 30 de ani, dar cum a făcut acest lucru? A trăit în cel mai luxos mod posibil. La o aniversare și-a cumpărat prima mașină din tot regatul și pentru că a deranjat-o că trebuie să stea în fața ei șoferul, l-a pus să conducă în genunchi. Ia că ne arată un delușor pe care să urcăm
pentru a vedea o priveliște frumoasă cu lacul. Ce-mi place înclinație 15. Ias, uite cum a intrat femuralul. Ias. Asta e pavilionul secret. Pentru că pavilionul ăla mare e închis. Și doar ăsta e deschis. Am aflat și despre dinastia Ming și Qing. O să vă povestesc imediat cum ne separăm de grup. Practic, pagoda despre care vă ziceam e aceasta. E magnific. Aici vin mai mult localnici, din ce am înțeles. V-am zis, de obicei toată lumea vizitează pe aia mare, pe care v-am arătat-o anterior, dar lunea este închis, cum sunt majoritatea obiectivelor turistice din China. Hai să urcăm. Mamă, ce trepte sunt. Ia uitați ce trepte sunt. Da. Și-mi place că nu se tem de cameră, așa cum sunt europenii. Printre modalitățile de răsfăț ale lui Lady Dragon, menționez faptul că dorea să aibă în fiecare zi schimbate de 60 de ori pe zi șosetele și mereu trebuiau să fie de cea mai bună calitate și dorea în fiecare cameră să aibă 40 de kilograme de fruct pentru a nu simți mirosul de lac, cel mai adesea piersici. Fix din asta spărgea Andrei. Sparna de astea în jocul Wukong, la chestia asta ca să iau putere. Băiatul meu, mă. Wukong. Favorite. Microgame. Yes. Foarte frumos și palatul de vară. Foarte frumos. Cu lacul ăsta, păcat că e așa frig, da? În rest chiar e superb. Risipa și modul de viață luxos ale lui Lady Dragon au fost istorice. La fiecare masă, ea solicita doar pentru ea să-i fie prezentate 120 de feluri de mâncare. Se spunea că mănâncă 150.000 de mere pe an doar pentru că le ținea în camere să miroase frumos. Aceasta este, de exemplu, o barcă de 36 de metri din marmură, să simbolizeze faptul că domnița Dragon nu o să plece niciodată și nu o să cedeze puterea. Deci ce a pus frumos am prins. Cu Andrei acolo. Oricum toată curtea și totul arată foarte special și spectaculos. Fiecare grindă are o pictură unică. Sunt zeci de mii de picturi unice, toate simbolizând ceva, gen o căsuță cu lac, pagode, pod peste lac, ideea asta de iaz, de pond, de toate legate de lac și de relaxare. Pentru că asta era, la urma urmei, casa lor de vacanță. Deci am pus adresa acasă, eram super pregătiți să ajungem acasă și nu știu ce s-a întâmplat, ne-a lăsat pe străduța asta. Tot ne-a zis să coborâm, cred, și am coborât și sper că suntem aproape de casă. Doamne, ce de chestii, uite! Doamne, deci orașul ăsta, jur că poți să stai la shopping 2 săptămâni în continuu, e superb. Nu, deci trebuie să iau un moment să fac niște cadre aici, că e prea spectaculos, pur și simplu. Este superb, uite. Și aici, Doamne, și asta, uitați-vă. E absolut magnifică. Ce facem? Intrăm aici? Doamne, ce frumoase sunt! Uitați-vă cum arată un magazin random în China. Deci totul este super colorat, super frumos. Exact așa îmi doream să văd. Exact așa. Cred că sunt la 100 de grame, 33. Oricum arată super tare. Îmi place enorm. Le-aș încerca pe toate, vă dați seama. A? Să vă arăt până la urmă și ceea ce am luat din acest magazin super frumos. Deci înțelegeți că așa sunt magazinele lor. Așa, am luat așa câteva chestiuțe. Asta mi se pare foarte frumoasă. Și astea nu știu ce sunt, dar părea interesant. Nimic nu știm ce e. Nimica nu știm de fapt. Dar sigur nu mai sunt ouă din alea borhoțite, cum se cheamă. Așa, asta e, zici că e magiun ăsta.
Eram curios. Așa și ăsta. Ce frig e. Da. Bucățelele astea am dat 24 de ioane, adică vreo 15 lei. Doamne, le face el acum, dar nu-mi dau seama ce sunt. Ce sunt din zahăr? Nu eu. Nu e, că e superb. E un frig de nu se poate astăzi, după ce s-a lăsat soarele, s-a dus toată căldura, dar este prea frumos. Deci nu am cuvinte. Deci chiar îți vine să intri în toate când le vezi. Ăstea îs roboți, mă. Băi, eu am crezut că sunt oameni, mă. Vai, nu cred. Gusta până la urmă ceai din ăsta. Nu știu ce e, dar e foarte bun. Am cumpărat niște ceai de la un băiat care m-a enervat că nu știa de România. Nu știa unde, mă rog, nu știa de țara noastră. Și în sine m-a enervat, așa că... Păi da, nu mă, dar cum adică eu vin să-ți vizitez țara și tu n-ai auzit niciodată de România? E primul efectiv pe care îl văd care nu a auzit. Doamne ferește! Ai, lasă-o, nu părea cel mai inteligent, dar n-a auzit de o țară. Am auzit toate țările, le-am învățat pe toate la școală. El nu face școală? Hai că m-am și enervat. Mă filmează ăștia pe străzi cum le înjur patrioții ăștia, compatrioți. Da, am luat din astea cu porc. Costă 28 de... ok. Yes. Perfect. Yes. Much more. Stai așa, putem pune noi. Putem... No? Ok. Pune tu. Hai să vedeți că mi-am luat și primul meu sandwich ever, făcut cu porc. Aici sunt niște chestii foarte dubioase, dar au doamnele un stil de a vinde foarte mișto. Asta este sandwich-ul. Așa ar trebui să arate. O să vedem cum o să fie. Ia să vedem noi. Arată super bine oricum. Ce tare! Oh my god! I love it so much! Doamne, ce tare ne face! Băi, pentru un sandwich, mă, de 12-15 lei cât muncești, mi-a făcut și o omletă, mi-a pus și 2 ouă. Îmi pune acum și carnea de porc, uitați ce frumos! Super, mi-a pus și alune. Ia uitați ce frumos rulează. It's amazing. Yes, please. Thank you so much. Din ce ați văzut că mi-a făcut domnișoara, au ieșit aceste două sandvișuri care arată super bine. Și v-am zis, amândouă au costat 12 lei. Așa, stați că scăpam sandvișurile că-s fierbinți. Aici sunt găluștele pe care le-am luat tot așa, de care v-am zis acum anterior, una lângă alta. Și am mai luat Andrei niște orez cu piept de porc, că n-am mâncat foarte bine astăzi, ne e foame, mai ales după cât am urcat la Marele Zid Chinezești, cât am stat în picioare la Summer Palace. Așa, deci cât a costat aici? Doamne, ce bine arată asta neagră. 12 lei asta. 12 lei? Algele? Ia, dă și mie o algă să gust acum în timp real. 15 lei. Ia, dă să gust, Mamă, ce bune sunt, zici că-s chipsuri. Baza mișto e că e foarte similar cu ideea noastră de mall, adică e foarte curat. Food court, așa, nu venea cuvântul. Food court, deci nu miroase a nimic, e super curat, îți vine să mănânci de oriunde, deci chiar nu mi-e frică de absolut nimic. Hai să testăm chestiile pe care le-am cumpărat. Stai așa să dau ceaiul la o parte, cumpărat de la băiatul ăla care nu știe unde e România. Cred că o să-l dăruiesc ca să nu mi-l mai amintesc, să nu mai mi-amintesc faza. Așa, ce îi măr? Măr, da. Băi, chestia e că am mai mâncat una din asta. Foarte bun. Are, dar nu-mi lăsa mie atâta. Lasă-mă, mănâncă, haide. Să vă arăt produsele, pentru că Andrei n-avea răbdare la acest pas. Numai că eu nu știu să le deschid. Hai bă, frate, și asta. Am luat și geleuri aici. Ai luat geleuri separat? Geleuri, da. Uite, trebuie să mai desfac. Mergea mai bine când erai tu. Nu-mi place. Trecem la următoare. Sper că asta să fie mai bună, ia.
Apropo, mi s-a întâlnit ceva pe față când am mâncat? De cum pun videoclipul cu mine mortară? Ce? E bun. Mai au gură. Nu-mi place atât de mult, e fel comparat cu celălalt. Cred că e caisă din dulceață ei. Eu zic să lăsăm frumoasele la final. Trebuie să găsim undeva să ne spălăm pe mâini după aia. A, și asta e la fel ca aia? Ia. Pare la fel. A, cred că e cu cireș asta. Uite, vezi că se vede, toate sunt fructe, uite. Da. La asta mă refer că trăiesc foarte sănătos. Vezi? Ia uite. Sunt fructe, vezi? Că ele alea au fost tot fructe, la un moment dat. Au și sâmburi, frate. Nu mai vreau, nu. Dulciurile la ei parcă nu au gust de dulciurile la noi. Adică pare așa ceva ce mânca la bunica acasă, foarte sănătos. Nu simt zahăr. Nu simt sarea. Ia, uite ce frumoase sunt. Care sunt ce? Roșu. Cu? Roșie. Roz. Na, roz. Asta e the best. Am ales bine că le-am lăsat la final. Asta e înghețată din aia, gheață rasă. Yes! Deci fiți atenți că mi-au ceai de lici. Tot 25 de ioane am dat pe el, adică tot vreo 13-15 lei, ceva de genul. Dar uitați-vă ce fain arată, mor! Arată senzațional. Toilet. Toilet. Asta e cel mai bun compot pe care l-am băut în viața mea. Hai că mai e și sus. Dar uitați-vă cum arată. Ați zice voi că ăsta este... Stați așa un pic, m-am concentrat. Ați spune voi că ăsta este un street market, un street... habar n-am, adică din Asia? Apare ca ceva foarte modern, foarte igienic. De obicei când zici street food te gândești la mâncare în niște condiții suspicioase, foarte ieftină, tocmai pentru că este făcut așa. Oh, Andrei, gata, asta mi iau. Gata. Ok. Gata, Andrei, hai spre casă. Știu că îți place foarte mult, dar o să ne placă și pe mai departe. Mâine plecăm către Chengdu. Este orașul Panda. Poate de asta mi-am și luat căciula să mă pregătesc. Dar a fost o reală plăcere să vizităm Beijingul. Chiar o adevărată plăcere. Bă, ce ai, măi? Cel mai frumos. S-au dat în dreapta. Vai, uite ce frumos e. Doamne, uite ce frumos e. Stai să dau cu 0,5. Doamne, nu mai pot. Cunosc strada, am fost pe aici. Da, e străduța aia pe care am văzut-o. Uite, asta e, da. Te cunoști, când am fost pe aici, mi-ai arătat clădirea asta. E decorat de Crăciun. Nu cred. Deci nu pot să cred. Ăla mare, mă. E decorat de Crăciun. Uite-te în sus aici la pește. Oare intră în anul peștelui? Să căutăm. Dar nu cred că există pește. Da, n-au. Oricum, superbă strada asta. Uite, mă, străduța pe care am mers noi. Ne-am făcut poze atunci. Da. Asta e, da. Zici, Da, numai că e totul deschis acum. Astea sunt cele mai tari chestii ever, jur. Deci astea sunt preferatele mele. Mișto e, frate. Mă simt ca într-o vacanță din aia, gen concediu ca în Grecia. Ne-a tripat așa pe amândoi cumva, nu știu. Nu știu, dar e mișto în sine și oamenii sunt foarte mișto. E extraordinar, sincer. Ia uitați ce frumoase sunt.
Gata, mergem spre casă, vă pupăm. Sper că v-a plăcut și vlogul de astăzi. Urmează data viitoare Chengdu, dacă nu intervine nimic în plan. Chengdu cu o surpriză, să zicem așa. Ne vedem data viitoare.